Am observat până acum Israelul cumva a avut o strategie să-și elimine adversarii, inamicii prin lovituri aeriene și în același timp să descurajeze Iranul și proxiurile Iranului. De această dată, premierul Netanyahu a spus că Iranul va plăti, ar putea cumva să se schimbe strategia Israelului după ultimul atac al Iranului asupra teritoriului israelian. În primul rând că este exclusă o operațiune terestră israeliană în Iran. Poate să vedem, nu știu, cel mult un număr limitat de forțe terestre. Chiar și operațiunile aeriene sunt destul de dificile pentru că distanța între cele două țări este mare. Și avioanele care pleacă din Israel trebuie, în mod normal, realimentate în aer sau să-și găsească baze pe parcurs care să le permită aterizarea pentru realimentare, ori nu este vorba de o regiune tocmai prietenoasă cu Israelul. Dar Israelul are capacitatea să ajungă până în Iran, a arătat-o organizând chiar bombardamente după precedentul asalt iranian, atac. Mai bine zis, iranian asupra Israelului din aprilie, au fost niște bombardamente. Cum s-ar putea schimba însă strategia Israelului în ceea ce privește direct Iranul? Ar putea încerca să lovească unele puncte strategice critice, de exemplu, centralele, nu centrale, facilitățile nucleare ale Iranului, care au fost scutite până acum de bombardamente directe, chiar dacă au fost ținta operațiunilor israeliene de altă natură, sabotaje, atacuri cibernetice, programul nuclear în ansamblul său a fost vizat prin asasinarea oamenilor de știință. Acum s-ar putea să vedem lovituri chiar și acolo. Mai sunt posibile lovituri în alte puncte strategice iraniene. S-a vorbit destul de mult de industria de petrol a Iranului, care este una strategică pentru această țară. Cum s-ar putea schimba strategia Israelului în raport cu Iranul? Mai degrabă, care ar fi răspunsul sau ce are în vedere premierul Netanyahu când spune că Iranul va plăti? Cred că de data aceasta, spre o deosebire de luna aprilie, vom vedea un răspuns mult mai dur al Israelului față de regimul de la Teheran. Dacă după atacurile cu rachete din luna aprilie, Israelul a decis să lovească sistemul S-300 care apăra centrala nucleară de la Teheran, dând și un mesaj Iranului că poate lovi oriunde, inclusiv poate distruge sistemul propriu de apărare militară antiaeriană, sigur, un sistem de producție rusească, dar aflat în subordinea regimului la Teheran. Cred că de data aceasta Israelul va alege o lovitură mult mai dură și aici pot exista multe scenarii, de la lovirea directă a centralei nucleare către lovirea altor obiective, dar presa arabă, presa din Orientul Mijlociu, din Israel și chiar presa internațională ia în calcul ca posibil scenariu inclusiv eliminarea liderului suprem iranian, așa cum s-a întâmplat și cu liderii teroriști ai Hezbollah sau cu unii lideri teroriști ai Hamas. Deci, în momentul de față, putem asista la o serie de scenarii, însă nu cred că vom vedea un război regional în Orientul Mijlociu. Și aici trebuie să specific un aspect. Sunt lesne de înțeles declarațiile statelor arabe. Însă, în Orientul Mijlociu, Iranul este singur. Toate statele arabe se aliniază în spatele acestor declarații alături de Israel, pentru că tuturor le convine distrugerea acestor grupări proxy. Arabiei Saudite, Egiptului, Iordaniei. Sigur, Qatar este un caz special pentru că are o conexiune specială cu Hamas în fâșia Gaza din punct de vedere ideologic. Acolo, în Orientul Mijlociu, ideologia este foarte importantă, dar toate aceste state arabe, cu mici excepții, Turcia, Qatar nu acceptă situația privind Hamas, pentru că la rândul lor Hamas putea să fie un actor de influență a politicilor regionale, dar toate statele arabe se tem de Iran și, în ciuda declarațiilor oficiale pe care le dau, se bucură de eradicarea Hamas și de eradicarea Hezbollah, dacă va avea loc acest lucru în Liban. Motiv pentru care, cu siguranță, nu vom asista la un conflict regional care să
pună Israelul în fața tuturor acestor state arabe.